Recognize. Și că să recunoști ceva, bro. Și că recunoaște chestia asta și aleargă dacă ești nevoit. Run if you must. Aleargă dacă ești... Mamă, s-a închis ușa. Frățiorul, mai poți să ieși. Ieși, te rog eu. Ăla cu mașina stricată i-a făcut o fetiță, da? Da, adevărat. Hai să vedem cum se termină asta, guys. Opa! Da, astea era acasă? Oh, shit, bro, e cineva acolo? Fugi, bro! Mamă, mi-am dat una de stare. Ok, a reușit să fie undeva aici. Aoleu, iar a venit asta în fața lui. Ok, guys, și acum s-a terminat. Bun, băieți, bun. Acum planul, care este următorul plan? Fiți atenți, guys, cum facem ca să nu existe probleme. Vom închide streamul pe YouTube pentru a reacționa la celelalte horror short filmuri în română. Deci în cazul în care vreți să vă uitați la mine cum reacționez, trebuie să intrați la mine pe Trovo, boys. Deci la mine pe Trovo trebuie să intrați chiar acum. O să încep streamul pe Trovo. Așteptați 2 secunde, bro. Așteptați 2 secunde să dau și așa, iau așa. O să încep streamul pe Trovo. Deci vă dau link, guys. Intrați acolo pe Trovo și o să încep în maxim 30 de secunde, boys. Deci în maxim 30 de secunde eu o să încep streamul, bro. O să încep streamul. Stai. Bun, deci ați auzit, în maxim 30 de secunde o să încep streamul, bro. Las aici Trovo-ul. Vă las, deci intrați toți pe Trovo, guys. Toată lumea să intre pe Trovo pentru a reacționa la celelalte clipuri. Deci, bro, toată lumea să intre pe Trovo. Mai să vă și intrați acolo pe Trovo, bro. O să-i dau pin. Dacă mă las aici să-i dau pin.
Bă, popele și natul aici. Nu sunt dezbrăcat, sunt în pula goală. Bă, popele și natul aici.